Bună seara, dragi copii! Bun venit pe canalul nostru! Sper că sunteți bine! Astăzi noi vom citi povestea Albă ca zăpada și cei 7 pitici. Povestea de frații Grimm. Să începem? Cu mult timp în urmă, într-un regat îndepărtat, se născu o frumoasă prințesă. Avea pletele negre ca abănusul, pielea albă ca zăpada și din acest motiv îi se spuse Alba ca zăpada. Într-o tristă zi, mama micuței muri și, după câteva luni, tatăl său, regele, se hotărâ să se recăsătorească. Noua regină era o femeie extraordinar de înfumurată. În fiecare dimineață se privea într-o oglindă vrăjită, întrebând-o cine era cea mai frumoasă din regat. De fiecare dată auzea răspunzându-se același lucru: în tot ce-i mândru împrejur, cea mai frumoasă ești, ți-o jur. Timpul trecu și într-o zi regina primi de la oglindă un răspuns neașteptat. Decât tine mai frumoasă, înaltă, mândră, grațioasă, s-a evit o fată în lume, albă ca zăpada, îi spune. Auzind acele cuvinte, regina se înfurie cumplit. Așa că porunci unuia dintre vânătorii de la curte să o ducă pe Alba ca zăpada în codru și să o omoare. Da, să o omoare. Foarte rea. Omul ascultă și, printr-un vicleșug, o atrase pe copilă departe de castel. Dar, de îndată ce ridică pumnalul împotriva ei, nu avea curajul să comită un gest atât de crud și după ce îi mărturisi Albei ca zăpada ordinele pe care le primise de la haina mamă vitregă, îi spuse să fugă și să nu se mai întoarcă la curte. Astfel, singură și lipsită de apărare, iată Alba ca zăpada rătăci prin pădurea care răsuna de urletele și răgetele fiarelor sălbatice, fără să știe unde să se refugieze, până când, în cele din urmă, ajunse la o căsuță. Aceasta aparținea probabil unor copii, ori unor adulți mici de înălțime, pentru că era o căsuță în miniatură. Intrând pe ușița care nu era încuiată, Albă ca zăpada găsi o măsuță mică și 7 scăunele, așezate în dreptul a 7 farfurioare, 7 mici furculițe, 7 cuțitașe și 7 cănuțe. Obosită și înfometată de cât rătăcise prin pădure, Albă ca zăpada rupse puțină pâine dintr-o farfurioară și bău puțină apă dintr-un păhărel. Da. Apoi căută un loc unde să se odihnească și găsi un dormitor cu 7 pătucuri, având cearșafuri noi și curate, așezate unul lângă altul, într-un șir ordonat. Acolo, frântă de oboseală, se întinse și a dormi adânc. După puțină vreme, se întoarseră și stăpânii casei, cei 7 pitici, care, în fiecare dimineață, mergeau să lucreze în mină. De îndată ce observară că cineva mâncase și băuse de pe masa lor, începură să cerceteze toate camerele și, în cele din urmă, o găsiră pe frumoasa prințesă adormită în patul lor. Când se trezi, Alba ca zăpada le povesti celor 7 pitici întâmplările nefericite prin care trecuse și le ceru ospitalitate în schimbul unui ajutor la treburile casei. Omuleții acceptară cu bucurie și jurară să o apere cu orice preț de haina regină. Zilele treceau
Și, în fiecare dimineață, când piticii plecau la mină, Alba ca zăpadă mătura, făcea ordine și gătea mâncăruri delicioase pentru cina binefăcătorilor ei. Din păcate, regina, aflând de la oglinda vrăjită că acea copilă mai era în viață, pregăti un măr otrăvit. Apoi, travestită într-o bătrână, se duse în codru și bătu la ușa căsuței celor 7 pitici. De îndată ce Alba ca zăpadă deschise ușa, vicleana mamă vitregă îi întinse mărul, zicând: "Vezi ce mere minunate! Cumpără-le acum pe toate! Coace o tartă la pitici să se înfrupte, că-s voinici!" Atrasă de fructele învietoare, copila se hotărâ să guste unul, dar de la prima îmbucătură căzu jos, lipsită de viață. Când peticii se întoarseră târziu acasă, încercară să o reînsuflețească, dar văzură că de acum nu mai puteau face nimic ca să o salveze. Întrucât moartea nu-i atenuase frumusețea, peticii nu o îngropară pe Alba ca zăpada, ci o așezară într-un sicriu de cristal, unde toți puteau să o admire. Acesta, vecheat mereu de pitici, deveni un loc de pelerinaj pentru toate animalele pădurii. Într-o zi, prin locurile acelea, trecu un prinț dintr-un regat vecin. Curios, se apropie de sicriul de cristal și, încântat de aspectul drăgălaș al tinerii, care părea numai adormită, săltă capul ca să o vadă mai bine. Apoi, dorind să-i dea o sărutare, o luă în brațe, ridicând-o de pe patul acela rece. Rece. Da, el era rece. Da. Procedând astfel, bucata de măr otrăvit, care rămăsese în gura Albei ca zăpada, lunecă afară, printre buze. Pe dată, tânăra reveni la viață, spre marea bucurie a peticilor. Îndrăgostindu-se la prima vedere de acea necunoscută, încântător de frumoasă, prințul o ceru în căsătorie. Și pitici consimțiră din toată inima. La nuntă a fost invitată și haina mamă vitregă care, văzând-o pe Alba ca zăpada surâzând la brațul soțului ei, se făcu palidă, cuprinsă de o furie turbată. Da. Apoi, urlând, fugi din sală și nu mai apăru niciodată, în timp ce tânăra prințesă și soțul ei trăiră împreună mulți ani fericiți. Sfârșit! Sfârșit! Dacă v-a plăcut, puneți like-uri și scrieți în comentarii. Și de care poveste cel mai mult v-a plăcut? Scrieți în comentarii! Da, scrieți în comentarii. Abonați-vă la canalul nostru Da. și vom citi încă multe povești împreună. Da, și foarte interesanți. Pa, pa!